Mansion este una dintre primele hărți create pentru Counter-Strike, fiind introdusă în beta 1.0 alături de Prison, Siege și UPN de pod. Probabil este prima hartă construită pentru mod. Harta a fost dezvoltată de designerul suedez Magnus Lind. Până atunci mai experimentase cu hărți în Quake 2, însă prima lui hartă lansată oficial s-a numit Spyhard și era pentru Team Fortress Classic. Din păcate, Spyhard nu a avut un succes prea mare la public, iar comunitatea o detesta enorm. Și totuși, chiar și așa, munca lui Magnus a atras atenția lui Jess Cliff, unul dintre cei doi dezvoltatori ai Counter-Strike-ului. Stai puțin, înainte să continuăm, aș vrea să te invit să te alături pe serverul de Counter-Strike oficial al canalului bio.inscurt.com. Serverul are la bază modul Biohazard și promite să rămână clasic cu adiții moderne. Scopul serverului este să păstreze autenticitatea Counter-Strike-ului fără lucruri exagerate sau extravagante. Dacă vrei să te alături, adaugă la favorit bio.inscurt.com. Înapoi la clip. Așa cum am spus, lucrarea lui Magnus a ajuns în atenția lui Jess. Acesta i-a trimis un e-mail spunându-i că ar avea nevoie de o hartă pentru un nou mod pentru Half-Life care urma să apară. Modul se numea Counter-Strike. Inițial, Magnus a refuzat oferta, dar din fericire s-a răzgândit la scurt timp, iar în urma discuțiilor a început să lucreze la Mansion. Se presupune că harta a fost jucată pentru prima dată undeva în luna mai 1999. În imaginile din acea perioadă îi putem vedea pe Magnus, creatorul hărții, pe Guzman și pe Jess Cliff, adică Min Lee și Jess, cei doi autori ai Counter-Strike-ului. Și mai avem doi indivizi care nu se știe exact cine sunt. Pare că făceau parte dintr-un clan sau ceva grupare, pentru că ambii purtau sufixul Eagle. Și acum partea care mă macină pe mine. Cum dracu aveau latențele astea? Magnus avea aproape 400 ms. Înțeleg că poate erau din țări diferite. Min era în Canada, Jess era în Statele Unite, dar ceilalți doi? Probabil Poseidon găzduia serverul, judecând după pingul mic, care și așa e mare. Deci, oare cine sunt cei doi? Lăsați voi în comentarii dacă aveți o părere. Am spus mai devreme că se presupune că harta a fost jucată undeva în luna mai 1999 și sincer mi se pare extrem de probabil. Știm clar că primul beta oficial de Counter-Strike a fost lansat în 19 iunie 1999. Iar acum, dacă descărcăm Counter-Strike Beta 1.0 și verificăm fișierele jocului, vedem că ultima modificare a hărții Mansion este din seara zilei de 15 iunie 1999, practic cu doar câteva zile înainte de lansare. Iar dacă ultima modificare e atât de aproape de release, e foarte logic să presupunem că versiunile anterioare ale hărții au fost testate cu săptămâni înainte. Deci da, putem spune cu precizie că Mansion a fost jucată pentru prima oară în mai 99. Din punct de vedere al tematicii și designului, așa cum îi spune și numele, acțiunea se desfășoară în jurul unei vile imense cu 2 etaje. Cel mai probabil, proprietarii au fost luați ostatici de către teroriști. Scenariul sună cunoscut, nu-i așa? Teroriștii sunt în interior cu ostaticii, iar poliția înconjoară clădirea. Un detaliu bun este că toate camerele au întrerupătoare funcționale care sting luminile. Momentul perfect pentru a activa Night Vision-ul care încă nu există. Structura coridoarelor este surprinzător de clară, nu te pierzi ușor, nu există zone inutile sau derutante. Se simte că Magnus înțelegea noțiunea de flow și orientare, dar în același timp se observă și stângăcia. Există texturi care se suprapun și creează glitch-uri vizuale, de exemplu acest întrerupător. Există texturi nealiniate care taie pereții în mod neașteptat. Se observă imperfecțiuni care creează un aspect greșit. Toate ușile sunt toggable, adică se deschid la apăsarea tastei E. Deși, dintr-un motiv ciudat, ușa principală a casei mi se deschidea doar din exterior. Din interior refuza complet să funcționeze. Totuși, după un restart și-a revenit, dar momentul a fost dubios. În baza CT găsim 2 monitoare, unul cu vizibilitate spre vilă, iar altul chiar în holul de la etaj, permițând spionarea teroriștilor. De asemenea, tot în baza CT,
este prezent un canal care duce spre partea de est a vilei. Din punct de vedere al performanței, harta nu stă rău, dar nici nu excelează. Dacă deschidem consola și scriem R-Speeds 1, vom putea vedea numărul de poligoane pe care jocul le randează în timp real. În cel mai vizibil punct al hărții, depășește 800 de poligoane. Nu e o valoare catastrofală, dar nici nu impresionează, mai ales raportat la nivelul de detaliu afișat. Ca să înțelegeți ce înseamnă asta, în momentul compilării, harta este împărțită în mai multe poligoane. Ele sunt segmentele care formează geometria finală. Cu cât există mai multe tăieturi în brașuri și intersecții, cu atât numărul de poligoane crește, iar aici se observă lipsa de experiență. Ca să aveți un punct de referință, luăm de exemplu Dust 2, care este una dintre cele mai bine construite hărți din Counter-Strike. Aici, aproape orice punct al hărții rămâne sub 400 de poligoane. Asta înseamnă de 2 ori mai puțin decât Mansion și vorbim despre o hartă mult mai detaliată și complexă. Lucru care face acei 800 de poligoane din Mansion să pară mult peste ceea ce oferă vizual. Nu aș spune neapărat că distruge performanța, dar în 1999, pe hardware-ul de atunci, diferența probabil se simțea. Și probabil din această cauză harta nu a avut o longevitate prea mare. În beta 1 a fost introdusă, în beta 2 a fost eliminată, în beta 3 a fost iarăși adăugată, urmând să fie eliminată definitiv în beta 4. De-a lungul timpului, harta a primit foarte multe remake-uri din partea comunității. Avem variante neoficiale precum Mansion, Cold Mansion, iar în ultima versiune de 1.6 de pe Steam, CS Estate este descendentul spiritual al lui Mansion. Ba chiar, comunitatea a mers și mai departe și avem o variantă pentru CS2, numită CS Mansion 2, care arată incredibil. Pentru toate aceste hărți aveți linkul în descriere. Un detaliu interesant legat de această hartă este faptul că skybox-ul cu orizontul plin de zgârienori provine din Half-Life, însă nu a fost niciodată folosit oficial. El există în fișierele jocului, dar nu apare deloc în joc. Dintre cele 4 hărți introduse în beta 1.0 menționate la început, în varianta oficială de 1.6 de pe Steam a supraviețuit doar CS Siege. Cam atât cu acest script din partea mea. Spuneți-mi părerea voastră mai jos în comentarii. Eu sunt Bogdan, vă salut!